amiază anului 2006, planificasem împreună cu colegii din agenția în care lucram o prezentare de vânzări la Sighetul Marmației. Pe la jumătatea drumului, mai exact în vârful Cutinului, pentru cei care cunoașteți Maramureșul, coordonatorul nostru se întoarce către noi și ne spune: fetelor, azi nu țin eu prezentarea, vă descurcați. Noi ne uităm una la alta, chicotim și dau eu replica: ei, firește că tu o ții, că doar n-are cine. Noi n-am mai ținut până acum. Nu, azi nu țin eu. În acel moment am simțit că îmi fuge pământul de sub picioare. Ceea ce se și întâmpla la propriu, căci mașina rula. Știam că eu va trebui să țin prezentarea, pentru că eram una din fetele din echipa mea. Am ajuns la Casa de Cultură în Sighetul Marmației, că doar nu era să-mi încep cariera de speaker oriunde. Am pregătit cu toții materialele, m-am uitat odată peste slide-uri și am pornit. Acum, ia gândiți-vă. Cât de confortabil e să luăm cuvântul într-o locație nouă. Ori aici era tocmai sala mare de la Casa de Cultură. Cât de ușor e să vorbim în fața unor oameni necunoscuți. Ori aici erau 10. Cât de bine ne amintim ce trebuie să spunem când suntem super emoționați. La mine era blank total. Noroc că aveam slide-urile. În plus, eu țineam prima mea prezentare oficială și, atenție, foloseam pentru prima dată un retroproiector. Cât vă amintiți retroproiectorul? Trebuia să iei fiecare folie, să o pui pe suprafața lui și să nu tremuri. Ori eu tremuram din toate încheieturile. Știți ce făceam? Luam folia, o lipeam de retroproiector și mă sprijineam bine. Să nu cad și să nu se vadă cât de tare tremur. Cum a ieșit prezentarea? Habar n-am. La final, eram de 2 ori fericită. Nu ieșise nimeni din sală și n-a aruncat nimeni cu nimic în mine. Ce-am învățat atunci? Când oportunitatea apare, e prea târziu ca să te pregătești. Și chiar de n-am văzut-o atunci ca pe oportunitate, am aflat ulterior că a fost unul din testele pentru promovarea mea ca șef district. De atunci, ies zi de zi în fața oamenilor. Fiecare prezentare m-a ajutat să cresc ratele de conversie, să ofer modele oamenilor din echipa mea, să țin cu ușurință ședințe, workshop-uri și training-uri și, de câțiva ani încoace, odată cu intrarea mea în GMT, să mă bucur și mai mult de fiecare sesiune, cu atât mai mult de cele provocatoare, căci știu că ele mă ajută să cresc cel mai mult, zi de zi. Tu, ce faci zi de zi pentru a profita de următoarea oportunitate ce stă să intre în viața ta?